ăștia care își iubesc reginele. Păi cine e regina mea? Păi cine o fi? Păi nu vă spun acum. Păi cine e regina mea? Vreau să știi. Nu vă spun. Răbdare, mă. Cine e regina mea? Cine ești din forma mea? Cine, mă? Cine, mă, că nu vă spun, mă? Nu vă spun, mă. Cine e regina? Ea mi-a dat mereu speranță, ea mi-a dat poftă de viață. Mă mir cum am făcut față la atâta lume coață. De ce? Că-am nevasta credincioasă. Ea e regina, ea! Doar ea! Bagă toapa, bă! Pentru doamna care a dat un număr de telefon și a luat o tonă de anons. Anons! Bravo, chiorule! Fără număr din banda lui Bujoară. Doamna la Bujoară, în continuare. Pentru doamna care a dat un număr de telefon și a luat o tonă de anons. Fără numără. Zuralea, șucarlea, zuralea, șucarlea, zuralea, șucarlea. Una, două, trei, fără număr mătuvarul lui Aronel. Aronel cu 2 de R. Să fie cu noroc. Mor, stau cu tine zi de zi. Cele mai frumoase clipe cu tine le am să știi. Ne iubim, dragostea de vis trăit. Până la sfârșitul lumii împreună vreau să fim. Mor, stau cu tine zi de zi. Cele mai frumoase clipe cu tine le am să știi. Ne iubim, dragostea de vis trăit. Până la sfârșitul lumii